Salut, fraților! Deci, am revenit, cum v-am promis, cu un episod din Mortal Kombat. Deci, hai să începem. O să încercăm să batem prima coloană cu el. Cum să o numi el, că nu mi-amintesc, să fiu sincer. Nu mi-amintesc cum îi cheamă. Un moment să mă... Băi, trebuie să mă așez eu bine. Gata, o să te bat, măi. O să te bat, măr. Ia de aici. Nu mai sta pe loc, mă. Nu mai... Bă, nu mai fugi atât, mă. A! Mă prins așa? Dă-te, mă, de aici. Dă-te. Dă-te. Mort, scorpionule. Muri și în sfârșit. Muri mai înnecat cu vomă. What? Ce-mi faci, mă, tu mie? Ia-mă de aici. Ia-mă de aici. Ia-mă de aici. Hai. Hop. Hop. Dacă te mai prind odată așa, în postura aia, ești mort. A, uite de aici. Wow! Wow! Ciao! Te bătui, măi, scorpionule. Acesta este Kai. Să fiu sincer, acum mi-am amintit. E destul de puternic pentru că poate arunca din mâini focul ăla, nu știu. Dă în sus sau în jos și uitați, mi apare mie în cap sau în picioare. Uitați cum face. Ba dă în jos, ba în sus, ba în jos, ba în sus. E destul de periculos. De-aia nu prea-mi place să mă lupt cu el. Cel mai periculos pentru mine e vampirul acela, cum să-l numi. Să fiu sincer, e primul episod și e prima dată când joc. Deci nu mă aștept să-l câștig pe cel mai Și acum mi-am amintit cum îl cheamă pe ăsta. Că am studiat puțin. L-am descărcat aseară, dar am apucat puțin să mă joc. De-aia sunt așa bun, cât de cât bun. Nu mă joc de mult timp, de aseară l-am descărcat. Am văzut că e un joc super fain. Acesta m-a bătut odată aseară. M-a bătut, dar l-am câștigat într-un final. Dar se pare că nu e finalul ăsta. Cum dă. Aveți grijă la el când jucați. E destul de periculos. Uitați ce vă poate face. Vă omoară din prima. Nu e deloc previzibil, adică nu știi ce poate să facă. Nu știi când se poate întoarce la tine. Eu sunt destul de previzibil, nu știu de ce. Uite, gata, am citit mișcările. Vedeți? Gata, încă o dată l omori și eu și după aia acum așa mă omoară el. Wow, ce-mi faci? Nu! Uitați cum mă omoară cu zile acest om vampir. Nu! De ce? De ce îmi face asta, cru de soartă? Hai că putem să continuăm. Dacă apăsați pe 1, puteți să continuați. De exemplu, uitați, puteți să continuați cu alt jucător și să vă jucați cu același tip cu care v-a bătut. Dar nu e infinit, decât de 3 sau 4 ori. Nu mi-amintesc sigur. În sfârșit, ăsta chiar e bun cu ăsta. E deloc previzibil. Nu-i poți citi mișcările așa ușor, cum le citești lui... Cum le citi... Ăsta e un personaj nou pentru tine, vampirule. Care cred că o să-l bați, cred că bate vampirul ăsta. Cred că-l batem. Hai, norocul să fie cu noi. Nu e cu noi. Ba, e cu noi. E cu noi. Da! Câștigarăm. Dar fata asta e destul de bună, nu șmecheră. E destul de bună pentru că e ușor de bătut. Doar că problema ei e că e foarte rapidă, nu știi pe unde poate să te atace și de aceea te bate destul de repede. Dar nu are forță, decât e foarte rapidă și de-abia că îi poți și foarte acrobatică. Face multe acrobații, foarte multe. De-abia o poți prinde tu să o ataci. Nu-i poți da niciun atac special. Știți, atacurile alea care par speciale, adică îi sucești piciorul, sar pe burta lui și nu știu ce-i faci. Mă refer cu ele la, uite așa,
Ăsta e un atac special, îi suci piciorul. Nu îi le poți face. Ăsta este cel mai previzibil, îi le citești imediat mișcările. Uitați, imediat o să-l câștigăm pe ăsta. Ăsta e fiul cu ăsta mi se pare că e fiul vampirului cu care ne luptarăm înainte. Nu sunt 100% sigur, dar pare că are aceleași mișcări ca el. Are mișcările combinate ale lui și ale mele. Are forța lui ăla, nu inteligența și ele a lui ăla și forța lui ăsta care l-am eu. Deci nu știu cum vine asta. Da, e mai previzibil. Singurul lucru, dacă n-ar fi previzibil, ar fi cel mai bun jucător. În afară de Golem. Golemul ăla e foarte puternic și nu e previzibil deloc. Deci nu știi cu ce-ți poate face ăla. În sfârșit, uitați cu câtă viață am rămas, Jax. Hai, Jax, tu-l poți. Tu-l poți. Nu-l poți. Tu-l poți. Tu-l poți. Tu-l poți. Hai, Jax. Hai. Hai. Stai că eu sunt Jax. Uitați, foarte puțină viață mi-a luat. Nu credeam asta. Acesta este cel mai puternic. Este cel mai puternic. Uitați, ziceți după aparențe. Poate zici tu după aparențe. Nu zic după aparențe. Stați să vedeți cum atacă. Uitați, nici nu știi când poate veni la tine să te atace. Uitați, nu poți să știi. Poate să vină oricând. Ați văzut? Eu nici nu am văzut că vine. Uitați că l-a câștigat Jax. Cred că putem să-l câștigăm. Dacă câștigăm și runda asta e grozav. E prea mișto să fie primul nostru turneu, îl câștigăm. Ar fi prea șmecher, să fiu sincer. N-ar fi... cred că îl pierdem. Da, îl pierdem. Aoleu, ce noroc am fi avut dacă l-am câștigat. Asta mai avem o șansă. Wow, cum atacă ca nebunul, gata să înfurie cu noi. Prima tură de noroc, celelalte ghinion pentru noi. Nu putem să-i mai facem nicio schemă decât unele. Uitați ce ne face, gata, suntem morți, pierduți. Dacă nu mai ne permitem să ne atace nici măcar o dată. Ba, uitați, hai să scoatem, mai putem să ne alegem de 2 ori. Hai că l-aleg tot pe el. Ăștia doi îi aleg pentru că știu eu cel mai bine să joc. Și ieri n-am câștigat, am ajuns aproape l-am câștigat cu ăsta. Aproape. Am câștigat prima tură cum câștigai și cu ăla. Și după aia... Nu! Shinnok al meu. De ce am făcut și asta, Shinnok? De ce? Nu! E foarte greu să le eviți când sare în sus, așa. Uitați, e imposibil să-l eviți prea mult timp. Nimeni nu prea a reușit să-l câștige. Au reușit, dar cu marșa, foarte greu e. Nimeni nu prea poate să-i știe mișcările, dar poate să-ți facă el asta. Deci, pentru mine e prea greu. Voi puteți încerca și să-l câștigați. Hai că încercăm și cu tine. Tu ești norocoșul, sper. Hai, îngheață-l. De unde îl înghețam? Aoleo! Îngheață-l. Nu! Nu mersă. Hai să jucăm serios, fără înghețat. Fără să-l înghețăm. Fără să încercăm să-l înghețăm. Dacă îl înghețăm e bine. Dar să încercăm să-l omorâm așa. Hai, mă. Nu te mai enerva, atâta și luptă. Bine, enervează-te cât vrei tu. Nu! De ce îmi face asta, măi? De ce nu-l putuși îngheța? Nu-i corect. Să enervă pe noi, să enervă. Gata. Ce mă, te-ai enervaș? Da, te-ai enervaș. Hai, credeam că îl batem, dar nu. Se pare că nu, el ne bate pe noi. Ce-mi face la final? Ăsta n-are niciun atac special. Niciodată nu. Se pare că am pierdut runda. Da. Acesta este cel mai greu dintre toți.
E foarte greu să îl câștigi, dar mai încercăm o dată, o singură dată, că după aia trebuie să plec și eu la școală, să mă îmbrac. Hai să luptăm serios acum, așa, cel mai serios care putem. În prima coloană, dacă am putea să începem tot de la ăla, ar fi mult mai simplu totul. Dar nu. De ce ai făcut și asta? Nesimțitule. Gata? Ești mort. Mor, mă. Hai, mă. Tan. Hai, mă mori. Mă enervaș. Gata. Tu ești zdrobit de către mine. Tan. Scuze. Nu mai sări atât. Gata. Serios. Ești chiar enervant tu. Tu știai asta? Nu mă face să te bat. Stai. Cum făcui aia, mă? Nu mai mi iese. Am uitat să vă spun o informație super șmecheră despre asta. Acest tip colorat, bufonul ăsta, eu înainte ziceam că nu e bun de nimic. După aia când l-am luat prima dată, adică aseară, l-am luat că i-am încercat pe toți. Ăsta e cel mai bun. Știți de ce? Vă spun eu. Dacă sunt anumite combinații care îți permit să te transformi în oricine din jocul ăsta. Minus în golemul. Uitați, mi-am scos și arma, m-am enervat. Bă, tu mi-ai mie arma, mă. Hai să te omor puțin. Da. Iată și tu. Clătită mică. Așa, uitați. Sper să nu-mi dispară. Ba, mi-a dispărut. Nu-i corect. Băi, stai să mi-o scot. Nu vrei să mă lași. Să fiu sincer, acum în ultimele ture jucam ca maiurea, apăsam în toate butoanele, că nu știu să fac nimica cu el. Uitați, sunt scorpion. Uita, ce durere. Bine. Încă o tură. Sunt maestru gheții. Atinge-mă, măi. Ce faci, mă? După cum auziți la tastatura mea, cred că vedeți că apăs toate butoanele deodată. Deci nu știu ce fac aici, așa, apăs așa, că nu știu nimica. Uitați ce am făcut. Bam și bam. Deci, cred că aici, dacă murim, o să încheie acest episod. Așa, foarte bine. Ia mă duci. Nu ești corect. O să te omor acum. Tu mă omorăși. Lasă-mă să iau piatra să-ți dau vreo două în cap și după aia promit că nu-ți mai dau nimic. Pac. Băi, nu-mi bloca piatra. Nu-mi bloca mie piatra, mă. Ce-mi făcuși tu mie? Stai să-mi o iau. Nu mă inda cu ăla. Mă enervaș. Sau eu te enervai pe tine. Da. Ciao, sper că v-a plăcut acest episod din Mortal Kombat. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și să vă abonați la canal.